Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi, după cum puteți vedea, ne vom juca Among Us, jocul care nu știu cum a explodat dintr-o dată. Pur și simplu, era Fall Guys, bine spus, că acum nu prea se mai joacă nimeni Fall Guys. Era Fall Guys și dintr-o dată a apărut Among Us ăsta. Și se joacă sute și mii de lume. Dar dacă o să vă placă, apăsați și voi butonul ăla de like, dați un share pentru a vedea cât mai multă lume și subscribe în caz că nu sunteți abonați. Dar cei care sunt abonați și nu au apăsat deja clopoțelul ăla cu alea două căciulițe, apăsați-l pentru a primi notificări. Verde la navigations. Navigating. Aoleu. Dar n-am văzut pe nimeni care să plece de la navigation. Bă, nu știu, ai skip. Predă la mă. Așa că nu știu. Dau skip. Știi care e faza? De ce dau skip? Vota pe mine? What the fuck? Roz m-a votat pe mine. What the fuck is that? Hai să dăm swipe la cardul ăla în admin. Accepted. Hai în medbay și apoi în navigations. Fraților, am văzut că strângem și noi liane la videoclipce. Și vă rog și eu, acolo, frumușanis, dacă doriți voi, pe la Dumnezeu să fie, să pușeți și voi butonul ăla de like, că eu zic că merită. YouTube-ul nu trimite notificări, adică de la 182 de abonați, bă, am 10 vizionări la 182 de abonați. Ok, Mr. YouTube. Era mov, what the fuck, frate. Și eu aproape am terminat ultimul task. Mamă, era mov, mă. Fucking hell, man. Eu mă mir că ăștia n-au putut să facă task-urile pentru că sunt foarte puține, manule. Bă, sunt foarte puține task-uri. Cum naiba nu reușești să le faci? Pentru că sunt efectiv foarte puține. Color. Luăm verdele, luăm hatul verde, luăm skin-ul verde. Ia uitați, arăt beton cu copilași în căpuți. Haide-i start, bosule. Start, manule. Man, dă-i start. Așa. Să vedem ce picăm. Impostor, crewmate. Crewmate Andy.
După meciul ăsta o să vreau să pic un meci impostor, deci o să pun pauză pe filmare și o să o reîncep când pic și eu impostor. L-au găsit pe negru. What the fuck, frate? 4 morți! What the fuck? LOL. 4 morți. Sas a ieșit. Dacă mai iese unul. Dacă mai iese unul, ăia sunt. Blue. You. El zice Blue, eu zic you. Hai că-l votez pe Luncanul ăsta. No, Blue. You. Eu deci am dat kick. Pur și simplu, decule votez, mă. No, ha ha ha, Dark Blue, what the fuck, man. What the fuck, man. Luncan nu azi în impostor, bine, mă. Nu că știam că e Luncan, dar bine, hai că știam că e Luncan, dar... Bă, dar nu am avut timp să-mi fac task-urile, pur și simplu. Până se deschide ușa de la cafeteria... Mamă, până se deschide ușa de aici. Asta mă enervează pe mine, pe Polu, pe Skeld. Bă, frate, nu merge să deschizi ușile, pur și simplu. Okay. Îl bea cu minte, fac task. Mamă, nu-mi zic că pierdem. What the fuck, manule? What the fuck, bro? Mamă, bă, ești prost, mă. Bă, băga mi-aș bani în portofel. What the fuck, frate? Fraților, revenim când picăm și noi impostori. Fraților, după cum puteți vedea, n-a durat mult. Am jucat, cred că am ieșit doar dintr-un match și I am the impostor. One in. A venit V ăsta, mă. Fucking hell, bro. Bro. Aici nu vine nimeni. Îl duce. Nu dau report eu la corpurile astea. Ok. Poc mort, poc. Plecăm de aici. N-am văzut pe nimeni. Sper că nu m-a văzut Candavent. Mamă, sper că nu m-a văzut Candavent. Sper că nu m-a văzut Candavent. Fuck it. I'm not. Fuck. Nu, băga-mi-și picioarele că n-am văzut camera acolo. Băga-mi-și... Băga-mi-și picioarele. Pic și eu impostor și mă vede ăsta că dau vent. Băga-mi-și... Fuck. Mamă. Mamă, instant votează ăștia.
Toți m-au votat, bă, toți, bă, toți. Fuck! Bă, m-am uitat ca prostul, bă, ce prost sunt, mă, că m-am uitat la camere acolo. Mamă, cât de prost am putut să fiu, să nu mă uit la camere. What the fuck, bro? Cât de prost fusăi. Și ăsta mai prost ca mine. Poate, Doamne ajută-te, încusei cu vreunul paci. Niciunul, mă, chiar atât de prost am fost când te-am mâncat. Ia uite copilul. Vezi că vine, vezi că vine. Dăm reactor aici. Ăștia nu se duc la reactor. Bă, ăștia nu se duc la reactor. Șapte, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bine, mă! Am câștigat! Bine, mă! Bine, mă! Bine, mă! Bine, mă! Bine, mă! Bine, mă! Mai dăm un match play again dacă ne pică impostor bine, dacă nu ne pică crewmate la fel. Bine, mă, băiatule, mă. Bă, acum am câștigat acolo, ești prost, ăștia nu s-au dus. Ăia doi stăteau doar la fucking camere, bă. Cum să stai, mă, la camere când e reactor? Cum să stai, mă, la camere când e reactor? Mamă, crewmate Andy. Pe mine mă cheamă Andy Găda, la impostor eu n-am vecit Găda. Wow, loc, câte task-uri sunt pe harta asta, băga mea. Ai și mamă, câte task-uri sunt aici. What the fuck, vrei, man? What? Deja au murit 2, 3, 1 sau 2? 2, nu. It's me, hai că ești tu? No, no, it's not. Nu e, bă. It's not. It's not, what the fuck, bă. Că și eu când mă joc cu prietenii fac de-astea, adică zic că sunt eu ca să văd cine sunt impostorii, da? It is what? It is what? It is... engleză grele. It is what is, it's me. What the fuck, man? What the fuck, boss? Skip toate. Hai mă, eu nu, mai enervat, eu îl votez pe your mama, adică... Vote. Vote, mam. Așa, știu că nu e el, dar... Eram sigur că nu e el și că vrea să vadă cine sunt impostorii, cred. Omul, mamă, cum a jucat. Omul vrea să iasă din meci și să aibă scuză că, păi m-au omorât ăștia, mă, că nu, că eu vreau să joc, dar m-au scos ăștia. What the fuck, frate, mai vrea și ăsta. What the fuck, man. What the fuck. Rega, who? It's like blue, it's not hell, you can vote to me. Păi dacă dăm meciul ăsta așa de repede, înseamnă că suntem zei, să moară Veta. It's like blue. Okay, if not her, you can vote me. Cum ar fi să fiu impostor și în meciul ăsta să zic ăla. It's like blue if you not she, you vote me. Și să fiu eu impostor. Ar fi fost cel mai frumos moment.
Noi cum suntem oameni ascultători, votăm la dublu. Nu-mi da pe mine. Nu, eu sunt viața, am uitat. If you're not is cancer. Who saw something? Is it gonna be I saw you killed Cian. Ea era Cian. And Nin was an impostor. Bine, mă, I saw you killed, man. Și acum lăsați-mă naiba și pe mine să fac task-uri. Bă, pleacă de acolo. Că mă enervezi. Nu mai dă-lea de ești prost. Uite ce frumos e să faci task-uri. Uite cât de bine e să te duci în coms. Să faci fire, să downloadezi. În coms, în tabletă. Doamne, așa să nu fie negru. 6 zile, o zi, 4 ore, o oră, 18 minute, 3 secunde, 2, o secundă. Bine, hai să upload. 9, 1, 11, 3, 2, 1 și 0 și gata, băieții. Task complet. Poți să iau pe aici. Oh, the emergency. Why? Hai. Il rosso. What? Mi ha provato a chiudere le porte. What? Ăsta mă votează pe mine. Mamă, dacă ăsta mă votează pe mine. English, please. Hai că am scris și eu. English. Am scris English. Please, man, English. It's yellow. Aspetate. I swear. Bă, eu... Proof. Bă, eu l-aș crede pentru că nu are cum să-i fie impostor, adică îl dădea pe la în gât. Hai mă, că-l votez pe il duce. Am votat deja pe il duce. Vote me if not him. Păi dacă nu e el pe tine, te votăm, bossule. Calmele, doamne, doamne. Eu l-am votat pe... Mamă, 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 mamă. Cum a fost asta? Total task completed. Deci, eu nu mai am task. Aici? Ba da, mă, nu mai am task aici. Nu s-au terminat toate task-urile. Ce naiba. Dar că dacă scom sub sabotaj... Pull and hold. Mă, frate, ăștia nu știu să facă comsul. Așa, naiba. Mai aici am shields. Ce nimic mort aici. Avem aici task, dă-i. Ăla e din... Ălea 3 sunt din Henry the Stickman. Calibrate distributor, what the fuck, man? Calibrate distributor. Mamă, mamă, ăsta e task de la pe care îl faci o dată în viață. Bine. Divert power to security.
Bine că security e aproape. Bine că security-ul e aproape. Dead body reported. Doamne, dacă nu mi-a dat task completed, vot yellow. Yellow. Omul scrie verde. No. I doing my nu mg tasks. Verde cafeteria, what the fuck? E negru. Și vor, what the fuck? What the fuck, man? What the fuck? Fraților, dacă auziți o bormașină, domnul meu vecin s-a apucat să... Ce credeți ei? S-a apucat să... Da, cu bormașina. Fix când mai am eu 5 minute de filmare. I'm not me, man. Yellow. If you are not. Yellow. Mama, ăsta mă votează pe mine, mă. Mamă, să vezi că... Hârciogu. Băga mi-aș picioarele, bă, cât de prost e galben, bă, cât de prost e galben, bă. Era galben. Fraților, cam aici se încheie și episodul nostru. Dacă v-a plăcut, bușiți butonul de like, dați un share pentru a vedea cât mai multă lume și un subscribe în caz că nu sunteți abonați. Și nu uitați de clopoțel și de contul de Instagram din descrierea acestui minunat videoclip. La revedere!